Cât de banal, cât de sinistru, cât de trist. S-a aprins focul pentru ca ei să fie lumină. Și noi ne-am întrupat din lumina lor să redevenim oameni. Oameni normali. Oameni ce simt alături de oameni. Oameni ce gândesc lângă oameni. Iar din strigătul lor spre cer, noi am făcut lacrimi și roaie ce curg pe străzi, prin lume și prin ziduri. Am ocrotit lumina trupurilor lor ca să o dăm mai departe și ne-am pus dorințe de mai bine, știind că și acolo sus ne privesc și ne ajută. Îngerii României ne susțin să o facem mai bună. Rămâneți alături de noi, aripi de viitor, suflete de viață. Odihniți-vă în nemurire pentru noi și pentru cei ce vor urma. Tragedia unei țări, a unui popor, s-a consumat în flăcările teribilului incendiu din București, în clubul colectiv. Empatia, solidaritatea, tristețea și revolta au cuprins într-o săptămână sufletele românilor din țară și din afara ei. La Bruxelles, ambasada României în Regatul Belgiei a deschis timp de o săptămână un registru de condoleanțe și mesaje de susținere pentru familiile celor implicați în tragedia din clubul colectiv. Tot la ambasada României din Regatul Belgiei la Bruxelles și-au dat întâlnire pe 5 noiembrie românii, tineri, bătrâni, copii, familii, cunoscuți și necunoscuți, prieteni și neprieteni, copii, tineri, familii frumoase, bătrâni, oameni în grup, oameni singuri, toți erau în jurul meu, puțini vorbeau, puțini priveau, se mai auzeau răbufniri de mânie pe aici, pe acolo, dar liniștea le omora repede. Liniștea, respectul și un sentiment teribil de tristețe ce-l citeam în ochii tuturor.
Am întâlnit o familie de tineri cu 2 fetițe ca 2 păpuși. I-am întrebat de ce au venit cu copiii la această întâlnire. Nu au ezitat nicio clipă să-mi spună că în săptămânile trecute fetițele au primit la școală o tematică despre moarte. Își doreau din tot sufletul să aprindă o lumânare și să aducă un buchet de flori. Aveau un buchet mare, imens, de flori albe, trandafiri albi. Le-am întrebat dacă sunt trandafirii purității sufletelor ce s-au stins, purității sufletelor ce se zbat între viață și moarte. Nu. Răspunsul lor a fost foarte sec. Nu, sunt trandafiri albi pentru pace. Am venit să aprind o lumânare, spuneau cunoștințele. Am venit să aprindem o lumânare, spuneau prietenii din jurul meu. Da, nu știu de ce aveam impresia că ne cunoaștem toți, că toți suntem prieteni și toți suntem uniți într-un sentiment comun. România e și aici la Bruxelles. România a fost aici la Bruxelles pe 5 noiembrie 2015. Cât de banal, cât de sinistru, cât de trist. S-a aprins focul pentru ca ei să fie lumină. Și noi ne-am întrupat din lumina lor să redevenim oameni, oameni normali, oameni ce simt alături de oameni, oameni ce gândesc lângă oameni. Iar din strigătul lor spre cer ne-am făcut lacrimi și roaie ce curg pe străzi, prin lume și prin ziduri. Am ocrotit lumina trupurilor lor ca să o dăm mai departe și ne-am pus dorințe de mai bine, știind că și acolo sus ne privesc și ne ajută. Îngerii României ne susțin să o facem mai bună. Rămâneți alături de noi, aripi de viitor, suflete de viață. Odihniți-vă în nemurire pentru noi și pentru cei ce vor urma.